Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de Human Fall Flat cu mine. Cu Deadpool. Cu Deadpool care nu arată Deadpool. Nu, așa se numește canalul meu, Deadpool Police. E polițistul Deadpool. Suntem cu Deadpool Police. Avem ce să lucrăm cu asta. Că n-am fost așa. Ce caută ăla aici? Dar ce? Aoleu, de ce mi s-a deschis? O să sparg ușa. Mă sparg eu, trebuie să pula aia. Ce zice? Eu scot. Intru eu. Ei. What? Mi-ai sărit în cap. Eu vreau să mă prind. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă vreți mai multe videoclipuri. Ajutor! Este un like. Peste multe like-uri. Este un like sau două like. Au, ce-am căzut. Și astăzi nu mă joc de pe controller. Nu pot să mă ridic. Stai. Ce doamne faci? Așa, hai dăm. Holy moly! Guacamole! Oi, lo! Ce-mi dai? Ia-l! Stai, ține-l. Că nu mă vine. Hai! Gata! Da? Stai, dacă vin și eu cu tine, hai că vin și eu. Nu! Ba, stai că vin și eu, vin și eu. Hai, ține de ăsta în sus. Nu, stai că... Nu pot să mă dau mai tot, e asta, e bolovan asta. Măcar ține-te de mine. Trebuie cumva să mă țin cu o mână de tine și cu o mână repede să trag de manetă, știi? Și după aia să... Uitați-vă, un pic se atinge doar cu aia și s-o dus. Tu vezi că-ți dau sparte asta? Păi știu, un pic l-ai atins și deja, buf, zici că ai fost Hulk. Ia, vreau să văd dacă mai pot. Deci dacă... Nu mai pot. Am venit cu viteză atunci, de-aia. Gata, pa, bolovan. Vezi că vine bolovanul. Și ce vrei să fac eu cu asta? Să dai din nou bolovanul, asta vreau. Nu-l dau. Tu ce e aici? Tu ce e aici? Mă dau, auzi, mă dau pe mine. Băi, nu știi cum am văzut ce e aici? Te schimba. Ce și-mi fac aici e ceva? Vin. Ce? Băi! Ce acolo? Acolo unde? Vreau să urc pe acolo, stai. Băi, tu trage asta, că mă ridic eu. Ce e acolo? Asta e întrebarea mea. Asta e întrebarea mea, ce e acolo? Ce e acolo? Da, ce e acolo? Ce e acolo unde? Nu te urca tu, că vreau eu ăsta, mă. Tu vrei să te urci aici? Da. Da, asta nu știu unde vreau. Apropo, veți vedea și din perspectiva mea. Da, doar că nu știu de ce nu vrea să vorbească. Stai că vin și eu. Stai, că vreau să ajung la poarta aia.
Bă, și cu poarta. Încearcă să sar pe ea așa. Stai că... Sau încearcă să dai în ea. Dar nu pot. Nu am cum. Este acolo un lemn. Ia, stai. Care să faci? Aici e închis. Aici nu e bine. Unde te-ai dus? Aici. Unde te-ai dus? Aici, unde trebuie. Te duci la poarta aia sau nu? Da, m-am dus la poartă. Ia, stai. Mă arunc și eu să văd ce e. Că sunt curioasă să văd ce e. Bă, de ce te-ai aruncat aici? Băi, lasă-o! Dar ce vrei să faci cu asta? Vreau să mă uit să văd ce e acolo. Dar nu ai cum, pentru că pe cealaltă parte este ceva care Păi, ține. să mă ajut! Da niște cărămizi de-alea. Să-ți dau din astea? Da, Păi ca să mă pot urca pe ele, hai dă. Bine. Una până la asta ca să stea chestia asta. O cărămidă până pe astea. Aoleu, stai că am căzut. Așa, până acolo ca să stea. Bun, acum după asta... Acum dă. Stai să o prind. Ai grijă să nu pici. Sunt curioasă să văd ce e acolo, deci jur că... Nu pot, stai că am o idee. Du-te. Lasă-mă pe mine aici. Stai că... Goddammit. Stai! Dacă dă. A naiba. A naiba. Nu! Băi! Nu pot să mă urc. Cărămidă! Bă, cărămidă, bă! Vezi că îți dau kick dacă nu faci cum îți zic eu. Eu pot să-i dau kick. Bun. Păi dai kick. Nu cu A. Pune cărămida acolo și urcă pe asta. Ca să pot să iau eu. Pune cărămida aici ca să mă pot urca pe ea. Ca să mă pot urca pe cealaltă. Ca să pot să ți-o dau ție pe... Pă, în fine, în orice caz nu contează. Bă, dar ce-au, bă, cărămidele astea de sub picioarele mele? Haide. Dar nu am cum să ajung până acolo. Bine, vine aici. Hai tu jos pe ce-ai de asta? Hai tu jos pe căruță și iau-o. Păi dă-o cu A. Nu, țin-o. Hai că pun eu cărămizele astea de gândești că... Bă, dacă nu stați, vă vin pe voi de gândești că... Până nu văd ce acolo. Bă, dacă... Eu ți-i dau clipul până văd ce acolo. Deci punem pauză până reușim. Pune și tu. Ce faci acolo? Bine, pun. Chestii. Tu nu aveți. Eu sunt aici, aproape de tine, imediat vin. Că am încercat să fac o șmecherie la ușă, dar nu prea merge. Ai deschis ușa? Mamă, frate, ce tare a fost! Și da, am reușit să ajungem mai aici. Mamă, frate. Acum iarăși ne ținem... La mine ai pornit deja de când am ajuns acolo. Bun, deci acum ne mai facem noi șmecheriile noastre pe aici. Eu încerc să investighez pentru că sunt un polițist.
5 un polițist care trebuie să investigheze, dar nu o să cadă. Ha? Cascadă! Au. Ce aici? Mă auzi? Da, deci mi-a stat mâna pe cap, m-a mâncat pe la ceafă, frate. Te-am mâncat la ceasă? La ceafă de porc! Ceafa de porc! Eu să investighez casele pentru că trebuie. În casa asta sunt ninjas. Casa asta. God damn it! Bă, unde ești? Aici-s. Am pus pauza la filmare, pune pauză. Ai pus pauză? Nu. Nu am făcut-o. Da, saving. A dat saving, hai cum am. Googling, mei! Salut! Bun. Bă, în casa asta nu e nimic. Cred că cam atât a fost cu acest episod. O să Ce facem... a durat? O să fac partea a doua. Dar deocamdată cam atât. Stai, fac eu partea a doua pe canalul meu. Lasă că fac eu. E pe canalul meu. Fac eu. Fac eu. Ne vedem data viitoare. Pa, pa.